Aceasta m-a oprit. Să mă interpret. Apoi aceasta. Nu mai. Nu-mi place. Вот. Это что за имитация? Adică voi filma. Она стоит. Voi filma, cred că... Nu mai filma. Știu. Tot. Filma skin-ul. Acum. Nu mă speriați că skin-ul acesta nu e atât de horror. Pe că știți foarte bine, e Herobrine. Așa arată. Skin-ul. Stă la de poate. Ia să vedem. Cum arată. Când văd skin-ul. Am să-mi schimb skin-ul acum. Așa. Nu s-a schimbat skin-ul. Nu voi cumpăra unul nou. De pe aici. Îmi voi lua unul nou. Voi lua skin-ul Freddy. Frumos. Acum intru iarăși. Într-o aceeași mapă. Văd iarăși skin. Skin. Da, skin-ul lui Freddy. Sunt Freddy. Așa arăt eu. Freddy. Am mai mișcat de acolo. Și mă arăt că l-am uitat. Am plimbat puțin. Și am ajuns aici. Nu știu ce-o fi. Acum caut niște gesturi. Gesturi, nu știu cum se zice corect. Așa că